În acest clip vom vorbi despre monetizarea canalului YouTube prin Patreon în România și începem chiar acum. Pe acest canal fac clipuri care să te învețe cum să domini YouTube și Google, așa că dacă știi persoane interesate de astfel de subiecte, te rog să transmiți clipul și către ei pentru a-i ajuta și pe aceștia, sau să tunezi la mes.ro, vom veni pe un nou clip. Dacă ești creator de conținut, atunci sigur vei vrea să folosești Patreon, pentru că pe lângă faptul că obțini o sumă de bani, lucrul acesta îți arată care este partea cea mai angajată a comunității tale, oamenii care te susțin cu adevărat. Pentru a-ți crea propria ta pagină pe Patreon, pur și simplu intri pe patreon.com, sign up sau start my page și pur și simplu vă va duce la un formular foarte simplu de completat, astfel încât veți avea propria voastră pagină, după care trebuie să intrați să stabiliți anumite lucruri. În momentul în care veți deschide pagina de Patreon pe care ați primit-o, intrăm la Settings și aici trebuie să stabilim prima dată anumite lucruri, după care vor urma și restul. În primul rând aveți user blocați, în momentul în care cineva v-a deranjat în vreun fel sau altul, îl adăugați aici, sunt userii de pe Patreon. Apoi email settings, diferite lucruri pe care puteți să le primiți pe e-mail. Payout preferences, aici trebuie să aveți grijă. Eu am bifat, nu sunt o persoană din Statele Unite, ci sunt un individ, nu sunt o corporație. De asemenea, vreau să primesc banii prin PayPal. Apoi urmează, trebuie să completați un formular. Vi-l las și vouă să-l completați. La fel este foarte simplu de folosit. Trebuie doar să știți eu cât de limba engleză. Din nou am ales PayPal. Trebuie să adăugați mai multe. Apoi contul cu prima parola veche și dacă vreți să schimbați parola. Și aici foarte important, profilul. Vedeți cum să se numească profilul vostru pe Patreon, care este e-mailul, apoi denumirea, adresa efectivă a paginii voastre, puteți să o alegeți cum vreți voi, câteva informații despre voi, de unde sunteți, apoi contul de Twitter, pagina de Facebook, de YouTube, de Twitch și așa mai departe. Și ultimul lucru, efectiv să vă editați pagina de creator, pagina pe care se vor conecta cei care vor să devină patroni la proiectul vostru. Din nou, cum se numește pagina, cu ce se ocupă creatorul respectiv. Eu am pus YouTube videos, Facebook videos, SEO și bineînțeles că trebuie să stabiliți dacă e bine, cum am scris aici, la singular sau la plural. Apoi aveți imaginea de profil, am lăsat-o pe cea de pe YouTube deocamdată. Aveți apoi cover image, imaginea banner și din nou linkurile către diversele pagini de socializare. Categoria unde produceți voi conținut, apoi din nou linkul de la pagina voastră. Trebuie să bifați aici dacă faceți conținut pentru adulți, din nou acel link de RSS și multe alte lucruri, inclusiv dacă aveți o comunitate pe Discord. Foarte interesant acest lucru și o puteți. Apoi la About să spuneți exact despre ce este vorba pe canalul vostru, pe pagina voastră de Patreon și mai mult de atât ce vă ocupați voi. Dacă vreți să faceți un video în care să urați ceva celor noi veniți sau celor care se uită pentru prima dată la voi. Aici, din nou, foarte important de ținut minte, aici se stabilesc efectiv membrii cât trebuie să plătească.
Eu am pus deocamdată $19, bineînțeles că este o sumă destul de mare, dar sunt lucruri pe care le voi oferi celor care devin membri ai Patreon. Puteți să creați și alte roluri, ca să zic așa, în diverse, stabiliți ce sumă de bani, cum să se numească acel grup de oameni care donează acea sumă de bani și așa mai departe. Apoi țintele, am zis $500, bineînțeles rămâne de văzut și exact dacă ajungeți la $500 ce se întâmplă. Mulțumiri celor care au dat acei bani, apoi plățile, de câte ori cât de des vreți să fiți plătiți, dacă vreți să se vadă câți bani ați primit și postările, dacă vreți să faci o postare, lăsăm să se deschidă și veți vedea exact cum trebuie să faceți, să aduceți valoare celor care au dat anumiți bani. După cum vedeți, puteți să puneți un clip de pe YouTube care este ascuns pentru ceilalți, puteți să faceți un live, puteți să adăugați un fișier audio, să adăugați linkuri, tot felul de alte lucruri. Să zicem că adaug un text și aici jos, după ce ați adăugat acel text, să zicem că ați adus ceva valoare prin textul vostru, cine îl vede? Public, doar cei care au dat bani, doar cei care au dat o sumă de bani, în funcție de cum ați stabilit voi, apoi doar acele persoane vor vedea postarea voastră. Urmează apoi Invite Creators, asta înseamnă că puteți să invitați și pe alți creatori pe platforma Patreon, pentru asta puteți să primiți anumite sume de bani. Ei spun că până la $500, depinde probabil ce tip de creator ați invitat. Apoi mesaje, pe interiorul platformei puteți să primiți anumite mesaje, să se încarce și aceasta. Puteți să creați voi mesaje la rândul vostru, să trimiteți către anumiți creatori, notificări, dashboard, aici pare mai interesant, tot felul de informații legate de comunitatea voastră de pe Patreon, de la câștiguri, cine sunt patronii, cât au comentat, postările, văd că spune inclusiv de taxa pe valoare adăugată, TVA-ul, sunt mai multe, vă las pe voi să descoperiți. Apoi patrons, adică cei care efectiv au plătit acea sumă de bani, să-i cunoașteți mai bine și voi. Bineînțeles, la rândul vostru voi puteți să fiți patron pentru alte proiecte. Și din nou post, cât se poate de simplu. Cam așa arată pagina în momentul în care cineva intră pentru prima dată pe pagina voastră. N-am pus încă acel banner, urmează să-l pun și pe el. Și dacă vrea să devină patron al proiectului vostru, să ajute proiectul vostru să dezvolte, apasă pe acest buton, bineînțeles trebuie să fie membru al platformei și plătește suma de bani pe care voi ați stabilit-o la început. Bineînțeles că poate să fie și, din câte știu eu, poate să dea și un singur $1 și să nu aibă parte de niciun profit de la voi, doar faptul că vrea să vă susțină vă poate da prin această platformă, vă poate oferi $1. Dacă pentru unii creatori este foarte simplu să obțină acele sume de bani, simpla lor prezență pe acea comunitate determinându-i pe mulți să se înscrie și să dea acei bani, pentru noi, cei de rând, va fi mai greu. Așa că vă sfătuiesc să oferiți ceva celor care se înscriu în acea comunitate. Pe lângă faptul că oferiți foarte multe în mod gratuit pe canalul vostru de YouTube, mai oferiți ceva în plus celor care intră în comunitatea Patreon. De la informații, cursuri, eu știu, tricouri, fiecare cum crede de cuvință să susțină și să le mulțumească celor pe care i-au primit în comunitatea Patreon și cei care pur și simplu au luat bani din propriul buzunar să-i susțină. Nu uitați că pe acest canal fac clipuri care să-i ajute pe cei care vor să domine YouTube și Google, așa că dacă știți persoane interesate de astfel de subiecte, vă rog să le transmiteți și lor clipul pentru a-i ajuta, pentru a afla lucrurile pe care nu le știu probabil. Iar până data viitoare vă urez SEO plăcut!